Dar ți-e foame? Da. Vreți și dumneavoastră? Ce? Și paste, și șnițel, și salată. Eu mănânc. Ce? Da, de ce crezi? 2 minute mă să-mi iau și mă, nu știu de ce. Da, de ce? Mai aveți 2 minute. Da, nu crezi că mi-am dat cola și nu mai mă dor. Chiar și mi-am... Cu saltul. Cu aparatul? Da, nu la 30 de minute, dar vreau să dor. Deci, mi-a făcut așa pe aici. Deci, mai e umflat, dar nu mai simt eu altceva, știi? Unde să mă așa? Poftă bună, mamă. Mai aveți 1 minut. ...30 de secunde. ...10 secunde. 4, 3, 2, 1, start. Din acest moment avem 2 ore până la următoarea pauză. Nu plecați nicăieri, bine? Aici asta. S-ar putea să mă întorc mai repede decât credeți. Surpriză, nu? Poftă mare, Oana. N-ai somn? Ciudă și mie că nu mi somn. Ce-aș dormi eu acum? Poftim? Ce-aș vrea să dormi eu acum? Să știi că așa ți-am și eu și după ce am fost... am dus în pași, nu ți-e somn. Hai decât dormi așa, primim 2-3 ore și după aia mai. Bine, dar trebuie să-mi fac și unghiile. De când sunt eu în competiția asta, n-am avut, și nici în viața mea n-am avut fața asta. Jur, nu. De la praf, ce piele sensibilă. Dar normal după 60 de ore, mai avea să Ce? Ai pielea sensibilă și la... Nu, asta acum mi-au apărut. Și dor. Sunt bițe dintre alea mici. În sfârșit, acum nu mai mă dor picioarele. Dacă o să fie, să-mi fac în fiecare pauză la tălpi cu el. Ăla. Și nu mai... Mi-a făcut și mie Raymond Culo și mi-a făcut bine. Da? Eu trebuie să-mi fac o jumătate de oră numai la călcâie. Acum mă dor picioarele doar în sus, jos nu mai mă dor. E bine că am apucat să fac duș. Acum, nu?
Dar n-am apucat să stau cu picioarele sau să fac. Astea sunt cele mai grele ori până la 8. Da.